Am revenit cu coafura. Nu! Nu! Bine, mai întâi ne vom pieptăna. Ce vom face așa? Am să arăt pe mama și că nu găsește peruca. Așa că trebuie să mă pregătesc cu o coafură. Am coif, dar nu o să-l țin în clasă. Prea, nu știu, deci sunt vrăjitoare, dar oricum o să-mi dau pelerina aia jos cu coiful și rămân o prințesă, o bună. Mi-a trandafir. Și zic că el împrumut la Dina. Au. Bine. Deci, avem nevoie de o clămiță ca trandafirul și elastice. Bine, deci mai întâi eu voi face aici la spate o plătitură superbă. Una porción poco creíble, mírame bien, dime que me Stai acolo. Mă superi dacă vii. Mă superi! Stă Mânienă nu. Nu! Tu nu uzi. Dar tu chiar mă superi. Sau mai în față. Nu mi importa esta vez, voi poti, voi. Și asta o să mi-l pun puțin pe bigudi sau să mi-l dau cu placa. Foarte sărut. Superb. Una porción poco creíble. Mírame bien, mira quién es a mejor. Hablemos de una vez. Yo más que estoy a todo estar en vez. No me importa esta vez, voy por ti. Voy, hablemos de una vez. Mi s-a făcut foame. Nu s-a închis? Acum să vă fac poftă și vouă. Și mie! Bine! Pa! Nham, nham, nham.